She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. No. Till I go numb. Days until my legs go numb. Till I go numb. Baby, it's 4:30 and my world is I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Salutări copii, ce mai faceți? Sunteți bine? După cum vedeți, am schimbat-o pe Coca și am trecut din nou pe sportivă. Nu am mai fost de mult pe o sportivă și mi se pare un pic ciudat față de cum eram eu obișnuit pe naked, dar încep așa ușor să îmi aduc aminte de cum e pe sportivă, dar nu mă lasă ploaia. Încă plouă și am vrut să ies și eu să fac o mică plimbare, să fac o prezentare așa la motoretă, dar nu mă lasă ploaia. Ia zi-o, Miti! O bună moto! Ce faci? Să rămână. Hai că vreau să filmez și eu, dar... Unde mai pleci, mă, nu vezi ce las? Nu, pe aici, nu vreau să plec. Dacă ce poate. Cum iese un pic să... Deci m-am oprit la prietenii noștri aici la spălătorie, la ABC Self-Service. Băi, frate, am stat 10 minute, n-a plouat, n-a făcut nimic. Și acum cum am ieșit un pic, gata, direct mare ploaie, nu pot să cred așa ceva. Cu toate că mi-au zis mai multe persoane să fac prezentarea pe ploaie, să ies așa de nebun. Dar parcă na, nu știu, e așa că mie place să fie motoreta cât mai curată. Și dacă este ploaie, tot praful se pune pe ea și nebunesc, după aia stau 2 ore, 3 ore să o spăl, să o fac cum trebuie. Și na, ce să vă zic, o să o vedeți imediat într-o prezentare așa și pe Suzy. Ce pot să vă zic despre ea e că este o motocicletă din 2008, un Suzuki GSX-R de 600, 125 de cai, cu 13.500 de kilometri, foarte bine întreținută, n-a fost căzută, n-a fost revopsită, exact cum îmi place mie să cumpăr o motocicletă, să nu fie căzută, revopsită, kilometri cât mai puțin și ideal ar fi dacă o cunoașteți de la cine o luați. Eu am luat-o de la un prieten de-al meu, o știam, el fiind începător, nu prea a pus kilometri pe ea, a făcut undeva la 2000-3000 de kilometri cu ea de când a luat-o și nu prea a abuzat de ea, ca să zic așa. A mers foarte încet și calm, începător și i-a fost frică să tragă de ea. Și în rest, ce pot să zic? Per total mulțumit de ea. Un pic am comodă poziția, am plecat așa pe ea până mă obișnuiesc că o să dureze ceva la conduție, că aici poziția pe fund e ok. Un pic la încheieturi este ciudat, pentru că eu am fost obișnuit pe naked, că nu mai mersesem pe sport de grip, și na, pe naked poziția este una dreaptă, lejeră, o altfel de manevrabilitate a motorului. Bine, și asta este foarte ușor de controlat, nu este greu, dar un pic diferit de naked, nu cu foarte mult, dar na, o să îmi trebuiască așa 100-200 de kilometri să mă obișnuiesc cu ea, ca să pot să dau și eu cum trebuie pe curbe și na. Deocamdată nu am încercat pe curbe să văd cum se lasă bine sau care este
stabilitate să pot să aplec cum trebuie pe ea. O luăm așa ușor, ușor testat. Motocicletă nouă, ești începător din nou, ca să spun așa. Ce pot să vă zic și să vă recomand este când vă schimbați o motocicletă, dacă nu e aceeași categorie, sau chiar dacă e de aceeași categorie, să nu abuzați de ea, să o luați ușor, ușor până puteți stăpân pe ea, că nu se știe niciodată cum poate să fugă de fund sau nu știu, cu frânele, nu suntem foarte obișnuiți cu frânele și să nu faceți un accident inutil. Nu vă grăbiți, o luați ușor, ce pot să zic, ușor, ușor până vă intră în obișnuință modul de operare a motocicletei, cum se lasă în curbe, cum este accelerația, tot așa. Asta ar fi sfatul meu, ușurel, câtva 120 de km până vă obișnuiți cu ea, după aceea puteți să-i dați drumul la ce vreți voi, viteză și curbe, na. Din nou, ce pot să vă zic? Ride smart, ride safe, mergeți cu ce vă place, faceți ce vă place. Și din nou, nu contează motocicleta, contează senzația și libertatea pe care ți-o oferă. Aveți grijă de voi și o să revin cât de curând pot eu cu un video cu o plimbărică, na, ne bucurăm și noi de Suzy, să vedem cum se comportă. Vă pup, aveți grijă de voi, copii.